Ce-i, mă, trandafire? Iar ulcerul ăla? Da. O să treacă. Tu ce crezi? O să ne înscriem în grafic? Trebuie, măi, Mateescule. Vezi că dacă nu terminăm până la 2:30 ne-am ars. Cu inginerul Damian nu-i de joacă. Ce, Arnautule? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Mă mai întreb și tu ce s-a întâmplat. Mă rog de azi dimineața de Mateescu să-mi dea și mie o mască mai mare. Uite-te și tu, mă apasă pe acces de nu mai pot. El nu, că e bine așa, că e strântă, că e etanș, că o să suport. Ei, cum dracu să mai ai spor? O treaba trebuie să o terminăm. Altfel se oprește toată instalația. Te rog. Dar tu ce ai? Iar te-a apucat criza? Da. Mai bine dăm un telefon la ăștia de la reparație. Să trimit o mașină să te ducă la dispensară. Nu-i nevoie. Te-a mai trecut. Hai să ne apucăm de treabă. Ne-am făcut de râs vreodată. Dar în timpul ăsta eu nu înțeleg de ce nu te duci tu până la dispensar. Să fie prafurile pentru stomac, că oricum nu poți să stai așa. Și când te întorci, mi-aduci și mie o mască mai mare. A? Cum pot să părăsesc locul de muncă? Dacă vine un control. Asta e bună. Le spun că te-am trimis eu după o mască mai mare. Nu poți să lucrezi fără o mască mai mare. Nu pricep. Una numărul 3 ți-ar fi bună? Foarte bună. Da, nu... De ce-s nebun? Mateescu? Da. Inginerul Damian la telefon. Să trăiți. Ia spune și mie care este situația. Se lucrează, tovarășe inginer. Se lucrează. Știi foarte bine că trebuie să ne înscriem. Alminteri, N-aveți nicio grijă, tovarășe inginer. bine. Următorul, vă rog. Alo? Reparațiile? Alo? Tovarășul cu criza de ulcer. Poftiți, vă rog. Semnează aici. Altceva? Nimic. Cât e ceasul? 1 fără un sfert. Aoleu. Arnautule! Ți-am adus masca. Iartă-mă că am întârziat. Ți-am adus și niște algocalmin. Arnautu? Arnautule! Haideți, mă, băieți. Tu ai dat alarma? Da. Eu am dat alarma. Inculpat Trandafir Vasile. Ați părăsit sau n-ați părăsit locul de muncă? L-am părăsit. N-am vrut să plec, dar m-am lăsat convins și... Dar i-am spus să nu intre înăuntru fără mască. Inculpat Mateescu Constantin. Ați auzit rechizitorul, recunoașteți învinuirile ce vi se aduc? Le-am recunoscut de la primele cercetări. Ca maestru care execută reviziile și reparațiile, am făcut instructajul și verificarea echipamentului chiar în ziua accidentului. Permiteți, tovarășe președinte.
Dacă s-a făcut într-adevăr verificarea echipamentului, ar putea să ne spună acuzatul de ce n-a schimbat masca de gaze lui Arnăutu? Nu i-a spus că îl jenează? Era o lucrare urgentă, cu un grafic precis. Jumătate din instalație era scoasă din funcțiune. A căuta o altă mască însemna să pierdem timp prețios. Principalul era ca masca să fie etanșă și era. Da. Din asemenea împrejurări care puteau fi evitate, s-a ajuns la tragedia pe care o judecăm astăzi. Să intre martorul. Inginerul Damian Andrei. Numele și prenumele? Damian Andrei, Vârsta? 30 de ani. Domiciliul? Alea Goronului 17. Ocupația? Inginer. Funcția? Șef de instalație. Spuneți, vă rog, după mine. Jur că voi spune adevărul și că nu voi ascunde nimic din ceea ce știu. Jur că voi spune adevărul și că nu voi ascunde nimic din ceea ce știu. Legea pedepsește mărturia mincinoasă cu închisoare de la 1 la 5 ani. Vă mențineți declarația dată în fața organelor de cercetare penală? Da. Nu mai aveți nimic de adăugat? Nu. Tovarășă procuror? Permisul de lucru aflat la dosar poartă semnătura martorului și a inculpatului Mateescu. Ar putea să ne spună martorul ce a confirmat prin această semnătură? Ce ați confirmat prin semnătură? Că au fost efectuate lucrările ce revin echipei tehnologice a instalației, al cărei șef sunt. Lucrările au fost bine executate. Nu exista niciun pericol pentru muncitorii care urmau să efectueze reparațiile. Fapt confirmat și de buletinul de toxicologie. Predând recipientul maestrului Mateescu, rolul martorului era terminat până la recepția reparației, nu? În această situație, vă rog să întrebați pe martor ce l-a determinat să mai treacă pe la recipient. Răspundeți la întrebare. Lucrarea a fost cerută de mine. M-am dus să văd cum se execută reparația și eventual să obțin un plus de calitate. Și ce s-a constatat? De calitate mai ardea când am văzut că cel care trebuia să supravegheze de afară nu era la locul lui, iar celălalt zăcea inert pe fundul vasului fără masca de protecție. Și atunci? Am dat alarma, am intrat în recipient încercând să-l salvez pe Arnăutu. Permiteți, tovarășe președinte, dacă toate măsurile au fost luate, cum își explică martorul prezența gazului toxic în recipient? Cum vă explicați acest lucru? Nu-mi pot explica. Nici în procesul verbal de expertiză nu se dă o explicație anume, precisă. Noi am predat maestrului Mateescu locul de muncă la ora 10. Accidentul s-a produs la ora 13, oră la care instalația era în grija muncitorilor de la reparații. Adică întreaga răspundere le revenea lor? Actele de la dosar confirmă acest lucru. Tovarășe președinte! Tovarășe președinte! Aveți ceva de spus? Da. Spuneți. N-am preluat nimic. Permisul de lucru mi s-a adus în atelier. Am semnat pe încredere, fără nicio verificare. Și de ce n-ați spus nimic până acum? M-am gândit să nu-l mai trag și pe tovarășul inginer după mine. Liniște! Liniște, vă rog! Cine v-a adus permisul de lucru? O tovarășă, o cheamă Ioana Niculescu, dacă nu mă înșel. E aici, în sală. Rog instanța să audieze ca martoră pe tovarășa Niculescu Ioana. Apărarea. În legătură cu cererea procuraturii, aveți vreo obiecție? Nicio obiecție. Tovarășa Niculescu Ioana! Tovarășa Niculescu Ioana, e aici? Poftiți, vă rog, în față. Poftiți. Numele și prenumele? Ioana Niculescu, Vârsta? 22 de ani. Domiciliul? Strada Albă, numărul 43. Ocupația? Tehnician. Funcție. Dumneavoastră i-ați predat inculpatului Mateescu permisul de lucru? Da. Unde? În atelier, la cei de la reparații. Cine v-a dat permisul? Șeful meu, tovarășul inginer Damian. Mai era cineva de față? Da, maestrul Cojan, care i-a adus permisul de lucru ca să-i facă recepția și să-l semneze. Da.
Și tovarășul inginer a semnat fără să verifice. Dânsul a semnat permisul și pe urmă m-a trimis să îl duc maestrului Mateescu. Și l-am dus. Pe cuvântul meu de onoare că l-am dus, eu n-am nicio vină. Mergeți, vă rog, acolo și semnați declarația. Dumneavoastră, vă mai mențineți declarația anterioară? Cojan este cel mai bun maestru din secție. A supravegheat în permanență toate lucrările. De asta sunt sigur, sunt convins. Puteam oare să nu semnez când timpul pentru repunerea instalației în funcțiune ne presa pe toți? Cum era să nu semnez când știam că verificase totul amănunt cu amănunt? Noi ne-am făcut datoria. Am asigurat oamenilor toate condițiile de lucru. Rog ca martorul să răspundă clar dacă înainte de a semna permisul a verificat personal lucrările sau nu. Răspundeți la întrebare. Nu. În acest caz, recunoaște martorul că a încercat să inducă în eroare instanța făcând afirmații inexacte? Treceți acolo. Citiți și semnați declarația. Luând în considerare probele administrate astăzi în instanță, din care rezultă că inginerul Damian Andrei nu a efectuat verificarea recipientului la care s-a produs accidentul, sarcină de serviciu care îi revenea în calitate de șef de instalație, pentru că a atestat în mod formal permisul de lucru, dispunem, conform articolului 333 din Codul de Procedură Penală, restituirea dosarului organelor de cercetare penală pentru a se stabili dacă predarea formală a instalației a putut determina în mod nemijlocit accidentul de muncă. Îmi pare foarte rău. Nu am vrut să... De ce? N-ai făcut altceva decât să spui adevărul. Sunteți cu mașina? Nu. Mergeți acasă? Mulțumesc, Andrei. Prefer să fac câțiva pași pe jos. Ioana, Lenuș? Precum și principiile care stau la baza termodinamicii irreversibile sunt principiul linearității. În cazul existenței a n forțe termodinamice, deci a n forțe termodinamice, densitatea unui parametru oarecare I se poate... Tati! Când ai venit? Hai, tati, singură nu merge. Hai și tu.
Vai de mine, câte ceasul? 3:30. Am întârziat. Am încurcat-o. La 4 aveam examen cu pătrățel. Deschide-le tu, ține puțin de vorbă. Bună ziua! Poftim, intrați, Lenușa e gata imediat. Da, mulțumesc. Luați loc. Mulțumesc. Nu fiți îngrijorați. Vă dau mașina. Examen greu? Cam așa? Cine-i pătrățel? Conferențiarul nostru, Dumbrava, așa zicem noi că e mic și gras, dar tipul e grozav, vede o carte... Dar și cere. Mică, pe mine nu mă săruți? Tăticule, să ne ții pumnii! Damian, ia poftește încoace. Aștept puțin, vă rog. Poftește. Cum ai putut? Cum a fost posibil să întâmple tot ce am auzit astăzi? Când venea să săpă o groapă acolo în sala tribunalului, să mă ascund în ea de rușine. În cine am investit noi toată încrederea, ca într-un om în care punem bază, ca într-un om în care ne punem toată nădejdea. Măcar acum îți dai seama ce ai făcut. Da. Cum a fost posibil să întâmple așa ceva? Pentru că o singură dată am făcut greșeala să renunț la niște principii la care nu ai voie să renunți. Situația e serioasă. Deosebit de serioasă. Va trebui să o discutăm în COM. Da. Da. E la mine. Unde? Bine, am să spun. Te așteaptă urgent maestru Cojan la rampa de descărcare. Tot de acum. Vom vedea ce vom hotărî. Dați-vă jos de acolo! Jos! Marie, unde ai plecat? Vin când o să fiți gata. Ce căutați voi sus acolo? Tovarășe inginer, s-a înfundat conducta și a venit Maria să ia probe de laborator. Și am zis că până veniți dumneavoastră să descurcă băiatul. Da, luați un furtun și încălziți conducta. Trebuie să fie un dop de fenol solidificat pe undeva parasiv. Da. Unde ți este masca de gaze? Unde ți este masca de gaze? Nu mă sancționați, tovarășe inginer, că mă duc imediat și eu. Adu. Și să nu te mai prind fără mască de gaze prin combinat. Andrei. Da, tată. La telefon. Nu sunt acasă pentru nimeni. Nici pentru Dana? Spune că nu am venit acasă. O sun eu mai târziu. Nu ți-e foame? Nu, mamă. Andrei, măcar puțin lapte rece. Mamă, ți-am spus că nu mi-este foame, mamă. De fapt, ce ți se impută? Am semnat pentru o lucrare pe care nu am efectuat-o. Erai obligat să o faci? Da.
Și atunci? Și atunci am făcut pentru prima dată greșeala să o consider o operație formală. O pierdere inutilă de timp. Pentru că înaintea mea o făcuse maestru tehnolog Cojan. Ei, poftim. Și nu puteai să spui asta la proces? Asta e că am continuat să cred și acolo că era vorba de ceva formal. Înțelegi? Ce te sperie pe tine mai mult este consecința a ceea ce ai fost obligat să recunoști? Sau ceea ce s-ar putea întâmpla în urma unei noi anchete? Ia mai lasă-l în pace. El acum are nevoie de sprijin, nu de vorbe. Tu, în loc să-l ajuți, mai rol în curci. Tu să nu te amesteci. Aici o discuție între mine și el. Ascultă, Andrei. Ca profesor, am învățat câteva generații că dacă vrei să păstrezi încrederea oamenilor, trebuie să-ți faci datoria până la capăt și, în primul rând, față de propria-ți conștiință. Pot să am o altă atitudine față de tine, fiul meu? Ți-am cerut eu vreodată așa ceva, tată? Tată, sunt om major în toată firea. Lasă-mă și pe mine să judec pentru ceea ce fac. Major. Și ai făcut o greșeală de copil. Cum n-ai mai putut să o faci? Trebuie un avocat. Trebuie un avocat bun. Am să le iau pe avocatul Stoica. Oricum, să-ți fie învățătură de minte. Amalia, dai să mănânce. Și te poftesc să dai de îndată telefon Danei. Vă mulțumesc mult! Pentru puțin. Fii atent, nu uita de sâmbătă. Nici o grijă. Aia nu-i Dana? Dana? Dana! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Felicitați-ne, tovarăș asistent! Cât? 10! Bravo! Bica a luat 9. Și tu? Tot... 10! Bravo! Așa da. Așa barem știți pentru ce ați muncit, nu? Dana, voi ce faceți sâmbătă seară? Nu știu, era vorba să mergem vreo 2 zile la munte. Un vechi proiect de-a lui Andrei, dar... Sâmbătă asta nu există niciun fel de munte. De ce? Îl iei frumos pe Andrei de mână și veniți la mine. Odată împlinește omul 21 de ani. La mulți ani! Tăticule, și anul ăsta vom fi toți 7 perechi. Ce zici? Bine, Lenușă, îți mulțumesc. O să vorbesc eu cu Andrei. Bună seara! Pa! Lenuș, Da, tati. aș avea o rugăminte la tine. Spune, tati. Te-aș ruga să revoci invitația făcută lui Andrei Damian. De ce? Nu-ți pot explica motivele. Încă. Regret, tati, dar eu nu înțeleg. Andrei este invitatul meu și n-am niciun motiv să nu-l invit. Dacă totuși se deranjează, să știi că plecăm la munte și îmi sărbătoresc acolo ziua. Treaba ta. Invită pe cine vrei. E în perfectă regulă. Mulțumesc, maestre Stoica. Bună seara. La ce oră ți-a spus să veniți la el, a? La 4, ora 16. Dar te-a interesat ce fel de avocat e ăsta? Amalia? Zău dacă te mai înțeleg, Andrei. Andrei? Ce e, tată? Mâine la 4. Mergem la avocatul Stoica. Bine, tată. Zău dacă înțeleg ce ai cu ea. Cu cine cu ea? Cum cu cine? Cu Lenuș. Cu Lenuș? Păi n-am nimica cu Lenuș. Și atunci de ce îi refuzi invitația? Mioara, încearcă să mă înțelegi și tu. Te înțeleg. Mama, ce se întâmplă cu Andrei? E ceva cu accidentul ăla de la uzină. Și ce legătură are Andrei cu accidentul ăla? Probabil că e vorba de o greșeală. Dar o să se rezolve. Trebuie să se rezolve. Mama, Da? poți să te întreb și eu ceva? Așa, ca între noi, femeile. Încearcă. Spune-mi, ce s-a întâmplat cu tati că e așa de misterios? Ți se pare?
Sunt sigură că s-a întâmplat ceva cu vlăduța al nostru. Nu s-a întâmplat nimic. Atunci de ce este supărat pe Andrei? E o problemă de tribunal. Nici mie nu mi-a spus. Andrei? Personificarea specialistului conștient într-o problemă de tribunal? Sper că nu vrei să strici petrecerea. Nu discuta nimic cu tata. Să-mi stric petrecerea? De ce? Nici gând. Dacă va fi cazul, găsesc eu momentul potrivit. Damian! Damian! Intră! Vă salut. Stai jos. Am venit să vă întreb ce ați hotărât în legătură cu cererea pe care v-am adresat-o. Despre asta e vorba. Bine, să ne sfătuim. După câte știți, Ministerul a aprobat inovația lui Damian și ne-a trasat sarcina să experimentăm metoda pe instalația noastră. Este aici și secretarul Comitetului de Partid Tomașul Ciosu. Ce părere are despre asta jurisconsultul nostru Mihalcea? În prezent, inginerul Damian își poate continua munca, dar o demisie? Vă dați seama cum s-ar putea interpreta în acest moment așa ceva? Tovarășe director, știți foarte bine că eu lucrez cu oamenii. Spun, pentru o perioadă de timp până când se termină cercetările, mă gândesc că poate ar fi bine N-ar fi niciun bine la mine. De greșit ai greșit și încă cum. Și nu o să te iertăm pentru asta, fi fără grijă. Dar să fim serioși. Noi o să hotărâm dacă va fi cazul să pleci și nu cererea dumitale. Deocamdată zic să ne păstrăm calmul. Ești liber. Dragi Damian, îmi raportez în fiecare zi situația inovației dumitale. Cazul nu mi se pare grav. Trebuie să vă atrag atenția însă că judecătorul Atanasiu este deosebit de exigent. Dacă ați fi recunoscut totul de la început... Mulțumesc. Ce să fi recunoscut? Nu, mulțumesc. Că am semnat fără să verific. La proces nu te-a întrebat nimeni. Și ce-i cu asta? De mine n-aveți de ce să vă temeți. Fiți sigur că nu mă tem de nimic. Profesore Damian, mi-ai spus odată că pe Atanasiu îl cunoști de mult. Că ați fost colegi de școală. Da. N-ar fi mai bine în calitate de părinte să-i explici dumneata că... Nu, asta nu pentru nimic în lume. Sunt gata să suport orice, dar așa ceva nu. Vă rog de să fiu ajutat de dumneavoastră în calitate de avocat. Eu vă voi putea ajuta. Numai dacă procuratura, prin rechizitoriu, va hotărî trimiterea în judecat. Poate însă nu va fi nevoie. Să vedem. Până să vii dumneata, tovarășul Ciosu i-a dat de cap. Erau probleme la instalația de testare. Era nevoie de un vas de reacție și l-a adus din secție de la dânsul. Poftiți. Hai, Andrei. În timpul ăsta, fără mine, oamenii mei stau, așa că va trebui să-i pontați voi. Îți mulțumesc, nea Ciosule. Pentru ce, Andrei? Ideea ta se confirmă. Cum ți-a trecut prin cap o soluție atât de simplă? Și eu era să mă fac inginer. Cât pe aici. Tocmai terminasem școala de maestri, la Borzești. Combinatul încă se construia când am fost trimis aici pentru un an. Și aici am rămas. Și-ți pare rău? Nu, de ce? Și voi, inginerii, aveți nevoie de maestri buni. Și încă cum? Ce-i cu tine, Andrei? Adică? Ce te apasă în ultimul timp? Oamenii.
Oamenii ar putea să nu mai aibă încredere în mine. Dar tu ai încredere în ei? Andrei, dacă te simți vinovat cu ceva, ar fi mai ușor și pentru tine și pentru noi să spui tot ce ai pe suflet. Cine greșește trebuie să aibă curajul să recunoască și să suporte consecințele, oricare ar fi ele. Cu minciuna nu se poate trăi printre oameni. Înțelegi, Andrei? Și mai trebuie să știi un lucru, Andrei. Uite, ceea ce s-a întâmplat cu Arnăutul este foarte grav și ne privește pe noi toți. Toți răspundem de viața oamenilor cu care muncim. Și când spun toți, mă refer și la tine. Ți s-a dat în îngrijire o instalație, dar și oamenii, mai ales oamenii. Tovarășul Ciosu, la telefon, vă caută de la comitetul de partid. Ce s-a întâmplat? Până la instructaj mai era o oră și jumătate. Aici nu este vorba despre calitățile inginerului Damian. Să recunoaștem că ne aflăm pentru prima oară într-o asemenea situație și tocmai de aceea trebuie să o privim cu toată seriozitatea. Cazul accidentului Arnăutu aruncă o pată pe care oamenii muncii din combinat nu o meritau. Dar îmi pun întrebarea și vă rog să vă puneți și dumneavoastră. Nu cumva avem motive serioase să fim nemulțumiți îndeosebi de munca noastră de educație? Ar fi o greșeală să considerăm accidentul ca un fapt izolat de lipsurile noastre. Iată ceea ce a luat în discuție și biroul comitetului de partid, unde s-au tras concluzii și s-au luat măsuri pe care le vom supune spre aprobare în adunarea oamenilor muncii. Dacă în legătură cu cele discutate, cineva vrea să ia cuvântul. Aș vrea și eu să pun o întrebare. Vă rog. De ce până acum nu s-a luat nicio măsură în privința? Bună ziua! Procurorul Moraru, tovarăși și experți. Stămatescu. Rizea. Tovarăși director, trebuie să facem chiar azi o nouă verificare la instalația numărul 3. Sper că ne veți ajuta. Bineînțeles. Cu inginerul Damian. O să vă însoțească șeful instalației. Nu s-ar putea altcineva? Atunci am să vă însoțesc chiar eu, dacă așteptați până să termine ședința. Vă așteptăm, tovarăși director. Vă așteptăm. În continuare voi da citire punct cu punct măsurilor pentru prevenirea altor accidente similare în viitor. Dumneavoastră veți aduce completări cu propuneri referitoare la situația reală din instalația noastră. Blindarea și deconectarea tuturor conductelor tehnologice de admisie și reculare. Polirea, răcirea și spălarea... E un domnul lucrează schimbul ăsta? Da, este chiar aici. Văd că nu mai aveți mult. Când se termină, l-aduci la atelierul de întreținere. Da, am înțeles. Concentrațiilor periculoase de gaze nocive sau explozive și a conținutului de oxigen. Poftiți. E o zonă chiar atât de periculoasă, tovarășe director? Destul de periculoasă. Regulamentul se funcționează pe raza întregului combinat. Lucrezi de mult aici, tovarășe? Oancea mă numesc. De vreo 7 ani de la pornire. Deci cunoști bine instalația. Da. Spune-mi, tovarășe Oancea, dacă ventilul este pus și conducta blindată, gazele mai pot pătrunde în recipient? Pe unde? N-au pe unde. Nu. Atunci, cum ți-a explicat dumneata prezența gazelor în recipient în ziua accidentului?
Nu ridica din numeri. Spune ce crezi. Dumneavoastră știți foarte bine că n-are cum să intre niciun fel de gaz. Doar dacă umblă cineva la ventil și la blind. Cine să fie umblat? Deci, dumneata nu era aici în ziua accidentului. Ba eram, dar nu știu nimic. Eu am sarcina să urmăresc graficul de abur. De la cine ai această sarcină? De la șeful. Spune-mi, tovarășe Oancea, ce fel de om e șeful? E pe mine mă întrebați. De cine vrei să trebuie? Nu voi lucra cu el. E bun, e capabil, puțin cam sever, dar e bun, vede meserie ce mai. E un inginer chiar atât de capabil acest Andrei Damian? Da. De când a preluat instalația asta, care ani de zile mi-a dat dureri de cap, producția merge normal. Tovarășe procuror, blindul acesta n-a fost utilizat recent. Vrei să spui că atunci conducta n-a fost asigurată cu blindul? Între ventil și blind, chiar cu ventilul închis, pot pătrunde gaze. Și atunci... Da, ar fi o ipoteză. Dumneata ai schimbat blindul în ziua accidentului? Da, eu. Din ordinul cui? Al maestrului Cojan. Trebuia neapărat să-l schimb, să pui unul nou. Mai vorbă, cel de ruginise și nu mai era sigur. Bine, dar ventilul de pe conductă nu era suficient? Să lămurim lucrurile pe înțelesul tuturor, nu? Poftiți după mine. Așa, după cum vedeți, aceasta este o coloană. Aici avem flanșa, iar aici e ventilul. Ăsta e blindul care se introduce între flănși și se strânge bine cu șuruburi. Normal, dacă ventilul este strâns, gazul nu pătrunde. S-ar părea că așa este, dar gazul este parșiv. Nu știi pe unde se poate strecura. Deci cu blind gazul poate să fie parșiv. Poate, dar nu cu un blind pus de mine. Atunci cum îți explici dumneata moartea lui Arnăut? După mine, el a fost vinovat. Nu se intră în vas fără mască de protecție. Asta e clar pentru toată lumea. Dar de unde a apărut gazul toxic care l-a omorât? După câte știu eu, Arnăutul curăța pereții vasului. În acest fel, el a eliberat gaze care erau cuprinse acolo și lucrând a plecat, dă inhalat. Ei, de este pască nenorocirea. Eu se știa pe unde să vină. Așa! Bine! Zi! Bună seara! Bună seara! Poftim, intrați! Să rămână, la mulți ani! N-ar fi mai bine să le dai un telefon? Dacă nu vin într-un sfert de oră, iau un taxi, mă duc la ea acasă și iau pe sus.
Lenuș! Bună seara! Bună seara! Mioara! Am venit să văd ce este cu prietenii ăștia ai mei. Dacă pot să mai numesc prieteni. Lenuș! Unde Andrei, mă? Haide! Mama! Familia Damian în carne și oase. Tata a venit? Lenuș! Bine ați venit! Bine v-am găsit. Sărut mâna. Sărut mâna, bine v-am găsit. Bună seara! Dana Cosma, logodnica mea. Îmi pare bine. Și mie. Profesorul Damian, fost coleg de școală cu soțul meu și soția. Îmi pare bine. Poate să fie al meu pentru un dans? Dacă e numai pentru un dans, Andrei? Va fi bine. Îți promit eu. De ce plecați? Nici măcar nu e târziu. Vlad ar putea să vină dintr-un moment în altul. S-ar putea să vină dintr-un moment în altul, s-ar putea să vină mai târziu, cine știe. Sperăm că prezența noastră aici n-a inoportunat pe nimeni. Pentru nimic în lume n-am fi dorit să vă stricăm bucuria acestei zile. Cum poți să vorbești așa, Radule? Dar ne cunoaștem de atâția ani. Chiar nu puteți să mai rămâneți? Nu. Nu insista, Ioana. Nu-l știi că nu dă înapoi când i-a intrat ceva în cap. La mulți ani trăiască.
vorba acum sau mai târziu? Cu tine n-am ce discuta. În ce postură ne-ai pus aseară? Și nu numai pe noi, și pe părinții lui. Și acum n-ai ce discuta. Mai fi sincer. Crezi că stă bine în ipostaza asta de acuzator public? Tocmai pentru că nu sunt un acuzator public, ar fi înțelept să nu discutăm. Nu dezbat procese decât în cadrul tribunalului. Frumos spus. Dar viața oamenilor, din afara tribunalului, dinainte și după ce îi judeci, nu te interesează? Lenuș, încetează odată. Dar de ce, mami, fiindcă spun adevărul care supără? Uite ce e, Lenuș. Deși am argumente suficiente la adevărurile astea care zici tu că supără, îți fac o propunere. Ce propunere? Dacă procesul se va relua, n-ai vrea să vii să asiști? Ședințele tribunalului sunt publice. Și după aceea discutăm? Da. Vreau să le fac o surpriză alor mei. Nu vreau să mă vadă așa decât atunci. Îți place? Încă nu. Ca lungime până aici, iar talia puțin mai strânsă. Mai strânsă? Dar de când te pricepi tu atât de bine la Rocky? A? De mult, de foarte multă vreme. Aha. Andrei! Ce e, tată? Cu cine crezi că am vorbit chiar acum la telefon? Cu cine? Cu directorul vostru. Ce crezi că mi-a spus? Că la noua anchetă s-a găsit explicația existenței gazului pe conductă. Și cine crezi că a găsit explicația? Dobre. Dobre, așa e. Un muncitor. Permiteți o întrebare maestrului Cojan? Vă rog, tovarăș apărător. Uite-l pe tata. Inginerul Damian a mai semnat și în alte dăți, pe încredere? Nu, niciodată. Mă punea pe mine să verific lucrările. După aceea venea dumnealui și verifica fiecare lucrare în parte. Așa e dânsul, dar noi ne-am obișnuit cu el. Aș dori ca martorul să ne precizeze. Maestrul Mateescu de la reparații lua parte personal la aceste controale? Cum să nu? Veneam de obicei împreună. Și la aceste controale s-au găsit vreodată defecțiuni care trebuiau remediate? Ehe, asta a fost pe vremuri. Ce înțelege martorul prin pe vremuri? Adică înainte ca instalația să fie preluată de tovarășul inginer Damian. Alte întrebări? Nu am. Vă mulțumesc. Reprezentantul procuraturii? Nici eu. Poftiți și semnați declarația. Să intre martorul următor. Inginera Saftei Gheorghe. Ce-or fi vrândele ăsta? O fi vreun martor din partea apărării. În timpul Poate la lucrului, acuzării. rezidurile puteau Ai determina răbdare, o să vedem. creștere masivă a gazului toxic? O creștere era posibilă. Dacă însă accidentatul ar fi purtat mască, ar fi fost în afară de orice pericol. Nu și-a pus mască. Ei, și? Dacă nu erau gaze în vas, ce l-a omorât? Eu? Liniște! Continuați, vă rog. Cum își explică atunci martorul moartea lui Arnăutu? Răspundeți. Un leșin era posibil. Intoxicația letală a intervenit însă din alte cauze. Ei, poftim, ce vă spuneam? Apărarea, aveți întrebări? Bineînțeles. Consideră martorul că recipientul a fost predat celor de la reparații conform normelor în vigoare? Fără nicio îndoială. Vă mulțumesc. Martorul următor. Martorul Dobreion. Tu înțelegi ceva? Este foarte clar. Atât instanța cât și avocatul vor să stabilească prin martor dacă cei de la instalație au vreo vină. Legea pedepsește mărturia mincinoasă cu închisoare de la 1 la 5 ani. Când ați efectuat schimbarea, gazele au fost oprite complet? Dar păi cum, sigur că erau oprite. Liniște, vă rog. Conform acestui bon, ați scos de la magazie 2 blinduri. De ce? 2. Să corespunde la calibru și să-l pot înlocui dacă nu devine etanș. Și ce ați făcut cu blindul rămas? Pe cel corodat l-am aruncat la deșeuri. Pe celălalt nu mai știu. L-am lăsat undeva pe platformă sau l-am uitat în altă parte. Nu știu. Când s-a întâmplat nenorocirea, m-am săpăcit rău de tot. L-am căutat eu după aia, dar nu l-am mai găsit. Ăsta e blindul pus de dumneavoastră? Ăsta-i bată să-l bată. Ăsta e.
Duceți-vă acolo, citiți și semnați depoziția. Ședința se suspendă 30 de minute. Ascultați puțin. Dumneavoastră știți foarte bine că n-are cum să intre gazul decât dacă umblă cineva la blind și la ventil. Cine a spus asta? Muncitorul Anca. Ce ziceți de asta? L-ați observat pe Dobre? Nu vi s-a părut curioasă atitudinea lui? Îl bănuiți pe Dobre? Nu bănuiesc pe nimeni. Ceva în acest proces nu e în regulă. Răspunsurile acuzaților, unele declarații ale martorilor... Nici mie nu-mi place cum decurge procesul. Prea multe întrebări au rămas fără răspunsuri. Nici până în clipa de față nu știm de unde a provenit gazul toxic. Credeți că avem de-a face cu un act criminal? Tovarășul Dobre. Eu? Da, dumneavoastră. Vă rog, poftiți în față. Tot nu v-ați amintit unde ați pus al doilea blind? M-am frământat tot timpul. Dacă nu știu, nu știu. N-au decât să mi-l impute și îl plătesc, că nu o fi un capăt de țară. Aici nu-i vorba de recuperarea valorii unei piese, ci de moartea unui om, de împrejurările în care a murit Arnăutu. Eu am pus un blind bun, etanș. Ce mai vreți de la mine? A spus și comisia. Blindul de aici este cel pus de dumneata sau nu? Să răspunzi clar. Să mă mai uit odată. Știți, fără ochelare de aproape, nu văd prea bine. Îmi permiteți? Cojane, dă-mi puțin ochelarii tăi, te rog. Bine, dar asta nu e blindul pus de mine. Sigur? Foarte sigur. Să știți că n-am vrut să vă mint. Vă rog să mă ascultați. Cel pe care l-am pus eu, l-am netezit puțin cu pila ca să se păsuiască. Iar ăsta, vedeți, n-are niciun semn. Și acum eu ce mă fac? Duceți-vă la loc și liniștiți-vă. Încercați să vă amintiți unde ați lăsat al doilea blind. Pentru noi e foarte important să știm acest lucru. Vai de mine ce-am făcut. Taci, naibii din gură. Ce te faci ca o babă? Mai ai nevoie de ochelari? Și dă ochelari înapoi. Nu. Tovarășe președinte! Tovarășe președinte! Tovarășe procuror, sunteți de acord cu reaudierea martorului? De acord. Apărarea? Nicio obiecție. Te ascultăm, tovarășe Dobre. Cred că mi-am amintit. Cred că așa a fost. După ce Cojan a venit la mine pe platformă și a văzut că am pus blintul, am coborât. Eram cu amândouă blinturile în mână. L-am aruncat pe cel corodat și pe urmă m-am întors la atelier ca să iau blindul și să-l dau înapoi. Dar pe drum m-am abătut pe la platformă ca să văd cum stau băieții cu lucru. Cred că l-am lăsat acolo sus, pe platformă. Nu se poate. Schimbarea blindului îl scoate definitiv din cauză pe Andrei. Și celelalte învinuiri? Fiți liniștit. Nu creează probleme. Liniște, vă rog. În vederea continuării cercetării judecătorești, dezbaterile se amână până miercuri 8 februarie la ora 8. Indiferent unde a rămas al doilea blind, cineva l-a înlocuit pe cel pus de Dobre. Nu credeți? Dar dacă l-a înlocuit chiar Dobre? Să nu uităm că Dobre este singurul care a încercat să inducă în eroare, oferind o explicație plauzibilă. Nu le exclud pe Dobre dintre suspecți. Ar mai pot fi și alții. Cum propuneți să se acționeze? Cercetările suplimentare ar trebui, după părerea mea, 1. Să identifice persoanele. 2. Să verifice alibiurile respectivelor persoane între orele 12 și 13:50 în acea zi. 3. Să fie verificați toți cei care erau prezenți atunci
în schimbul întâi, la instalația numărul 3. Ce e aici? O surpriză. Ce surpriză? Păi dacă e surpriză. Ce e asta? Nu știu. O să vedem. Intră. Tu trebuie să intri întâi. Eu? Da. Dormitorul. Aici ar putea să fie camera copiilor? Camera de zi. Ce-ți, Andrei? Aici va fi casa noastră. Ieri am primit cheile. Andrei. Da. Ce-i cu tine, Andrei? Ce să fie, doamnă? Mie poți să-mi spui. Ce să spun? Andrei? Da. Spune după mine. Ce să spun?
Jur. Jur. Că vreau să trăiesc Că vreau să trăiesc și să fiu fericit. Pentru noi doi și copiii noștri. Da, vă ascult. Nu e o treabă ușoară ce încerci să procuror. Dar oricum și în primul rând, noi suntem interesați să stabilească adevărul și vinovații să primească ce le se cuvine. Așa că... aveți nevoie de prezența mea? Și eu vă mulțumesc. Și să știți că vă puteți baza pe sprijinul nostru, a comuniștilor combinat. Toată stima. Amprenta asta slab imprimată. Doar ea n-a putut fi identificată. În schimb, celelalte sunt clare, fără echivoc. Da, se pare că am dat de vinovat. Probele cu martori sunt concludente. Totuși, respectivul refuză să-și recunoască fapta, deși amprentele lui sunt pe blind alături de cele ale lui Dobre. Inculpatul Paraschiv Tudor. Inculpatul Paraschiv Tudor. Prezent. Poftiți, vă rog. Poftiți, vă rog, poftiți aici în față. Liniște, liniște, vă rog. Recunoașteți învinuirile ce vi se aduc? Nu recunosc. Dar ce să recunosc? Nu vă considerați vinovat. Nu, sunt curat ca lacrima. Bine. Atunci să încercăm să aflăm împreună adevărul. Dar ce adevăr? Sunt nevinovat. Tovarășe procuror? Recunoaște inculpatul că în ziua accidentului, în jurul orei 12 și un sfert, a fost în atelierul instalației numărul 3? Da, dar ce-i cu asta? Înainte am lucrat acolo, am prieteni. A fost învoit de cineva să părăsească locul de muncă? Meșterul Bârliva. El m-a trimis să aduc o pereche de mănuși de cauciuc de la magazie. Magazia se află pe lângă instalația numărul 3? Nu se află, dar ziceam că trec să-l văd pe Nea Dobre ca să-i cer o țigară. Și a cerut? Nu i-am cerut că nu era acolo. Dar amprentele pe blind, când le-a lăsat? Să știți că i-am spus și tovarășului procuror la anchetă. Eu nu am nimic de ascuns. Blindul era acolo, pe bancul de lucru. Cu ce scop fusese luat blindul de pe bancul de lucru? Simțeam nevoia să fumez și cum nu e voie de nevoie, am luat blindul și am început să-l frec între degete. Liniște, vă rog. Cât ați stat în atelier? Cam un sfert de oră și dacă am văzut că Nea Dobre nu vine, am plecat. La magazie? Nu la magazie, la poartă. Simțeam nevoia să-mi cumpăr o țigară, că nu mai puteam. Dar portarul? Ce e cu portarul? Nu a fost văzut de către portar? Nu. Stătea cu spatele, vorbea cu cineva și atunci... Și atunci? Am zbugit-o. Nici când s-a întors nu a fost văzut? Nu. Cu blindul, ce a făcut inculpatul? Păi, dar l-am lăsat acolo în atelier, doar nu era să-l car după mine. S-a certat vreodată cu Arnăutul Dumitru? Nu ne-am certat. De ce să ne fi certat? Dar la bătaie s-au luat vreodată? Păi de ce nu spuneți așa? Am schimbat și noi câțiva pumni acolo, dar nu ne-am certat. Dar de ce s-a ajuns la pumnii aceia? Arnăutul e utecist, adică era săracul. Și el mi-a trăgea atenția mie că de ce umblu creanga prin combinat ca și când era treaba lui. Nu cumva i-a smuls și țigara din gură? Ei da, a făcut-o și pe asta. În ce loc a avut inculpatul întâlnirea cu Arnăutul? În ce loc? Nu știu, nu mi-amintesc. Să reamintim noi atunci. Întâlnirea a avut loc pe aleea din apropierea recipientului instalației numărul 3.
Obișnuia să treacă des pe acolo? Destul de des. În ziua accidentului a trecut? Nu. Nu. Nu știu. Nu mi-amintesc să fi trecut. Ba da, a trecut. Avem aici depoziția maestrului Trandafir, care l-a întâlnit când se ducea spre dispensar. Și acum să ne spună când și cum a umblat la blindul și ventilul instalației numărul 3. Dar n-am umblat acolo. Zău dacă am umblat, să mă trăznească dacă am umblat. A fost văzut de martorii Luca și Mihăilescu trecând pe acolo în jurul orelor 13:15. Păi dar când m-am dus spre poartă să ies afară sau când m-am întors de acolo, e fi trecut, nu știu. Inexact, tovarășe președinte. Tot din depoziții reiese că inculpatul n-a ieșit și deci n-avea de unde să se reîntoarcă în combinat. A fost tot timpul prezent în incintă. Întrebarea este în ce loc. Eu am spus adevărul. Am să găsesc și eu martori. Rog ca inculpatul să precizeze. În ce loc se ascundea ca să fumeze? Ați descoperit-o și pe asta. Da, canalul colector. A fost descoperit și micul depozit de țigări și de chibrituri. Dar ce să fac dacă nu mă pot lăsa de fumat? Dar legea care interzice fumatul nu este valabilă și pentru dumneavoastră? De acolo, de la canalul colector, putea inculpatul să-l vadă pe Arnăutu, aflat la gura manlocului? Nu știu. Puteam să-l văd, dar ce cu asta? Dar Arnăutu putea să-l vadă pe inculpat. Răspundeți la întrebare. Dar nu știu, că nu l-am întrebat. Tovarășe președinte, inculpatul era sigur că a fost văzut și i s-a făcut frică. De ce să-mi fie frică? Ca să nu fie reclamat că fumează pe platformă și sancționat potrivit legii. Nu este mobilul faptei pe care ați săvârșit-o? În rechizitoriu sunt probe clare. Amprentele de pe blind, martorii care l-au văzut, orele care coincid. Poate nu v-ați dat seama de consecințe. Frica nu v-a mai lăsat să gândiți, așa că... Dar nu l-am omorât eu, credeți-mă, zău, nu l-am omorât eu! N-am umblat acolo, zău n-am umblat. Credeți-mă, n-am umblat. Vă jur pe copiii mei. Dar nu l-am omorât eu, fraților! Nu l-am omorât eu! Jur pe copiii mei! Pe copiii mei, jur! Nu l-am omorât eu! Tovarășe președinte. Aveți de făcut o declarație? Da. Paraschiv este nevinovat. Poftiți aici, în față. Ascultăm. Totul a pornit de la o bucurie de-a mea. Descoperisem o idee, în fond, destul de simplă pentru a mări eficiența instalației noastre. Și dacă în acea zi m-am bazat pe Cojan, renunțând să mai fac și eu verificările, este pentru că întârziasem cam mult la directorul nostru, cu care am simțit nevoia să discut această idee. Andrei, pune pe hârtie toată documentația, să o trimite la minister. Ideea este excelentă. Bine, vă mulțumesc, tovarășe director. Și cu toate că nu era încă ora predării, ce mi-am zis? Ce-ar fi să trec pe la instalație să văd în ce stadiu sunt băieții? Trandafir. Arnăutu. Dobre nu schimbase blindul?
Arnăutul mort. Aveam dovada că Dobre nu schimbase blindul. Da, asta am crezut în acel moment. Era prima eroare gravă pe care am comis-o. Eroare care mi s-a dezvăluit aici, la proces, când am aflat că Dobre luase 2 blinduri. Cel uitat de el pe platformă m-a împins să fac ceea ce am făcut în continuare. În acele clipe pierdusem tot curajul. A doua eroare avea să urmeze. Am socotit că dacă Arnăutul murise, să nu ne compromitem că nu am schimbat blindul. În disperare am hotărât să-l montez eu. Și atunci am început să fac o treabă extrem de grea. Treabă pe care o fac de obicei 2 oameni. Să montez blindul. Eram ca un automat. După ce am montat blindul, mi-a trecut prin cap ideea care ar fi trebuit să-mi treacă de la începutul începutului. Dacă Arnăutul nu era mort, ci numai leșinat. Mi-am pus masca de gaze și înainte de a intra în sferă am dat alarma. Erau gaze înăuntru? Erau, dar m-a protejat masca de gaze. De unde credeți că proveneau gazele? Din materiile curățate de pe pereții vasului. Nu erau gaze foarte puternice, dar aveau o concentrație suficientă pentru a putea provoca leșinul și chiar moartea dacă se întârzia salvarea. Vă dați seama că dacă ați fi dat alarma imediat, viața lui Arnăutu ar fi fost poate salvată? Îmi dau seama. Mai aveți ceva de adăugat? Nu. Citiți și semnați declarația. Tovarășul procuror, aveți cuvântul în susținerea rechizitoriului. Ne asigurând modul în care victima urma să-și folosească echipamentul de protecție, inculpatul Mateescu Constantin a săvârșit infracțiunea prevăzută de articolul 178 alineatul. Fapta inculpatului Trandafir Vasile, care a părăsit locul de supraveghere, ceea ce a favorizat producerea accidentului și a determinat moartea lui Arnăutu. Deoarece probele administrate nu au confirmat vinovăția inculpatului Paraschiv Tudor, solicităm a dispune achitarea lui în temeiul dispozițiilor legale prevăzute de Codul Penal. Apreciind probele cauzei, punem în mișcare acțiunea penală împotriva inculpatului Andrei Damian, solicitându-vă extinderea procesului penal în conformitate cu articolul 336, litera A, din Codul de Procedură Penală. Cerem condamnarea sa pentru săvârșirea infracțiunii omor din culpă, favorizând moartea prin accident a lui Arnăutu. Soția victimei, aveți ceva de spus? Nu. Pentru inculpatul Trandafir Vasile? Cred că ar trebui să se rețină și împrejurarea că inculpatul a părăsit locul de muncă datorită unei puternice crize de ulcer. Rog de asemenea instanța să aprecieze sinceritatea recunoașterii și regretul pentru fapta săvârșită. Pentru inculpatul Mateescu Constantin? Vinovăția inculpatului a fost dovedită. Având în vedere însă sinceritatea lui, rugăm instanța să țină seama de aceasta în individualizarea pedepsei. Pentru inculpatul Paraschiv Tudor? Suntem în consens cu concluziile reprezentantului procuraturii. Pentru inculpatul Damian Andrei? Tovarășe președinte, onorată instanță, procesul pe care îl judecați astăzi are un caracter aparte. Faptele sunt clare acum, vina fiecărui inculpat de asemenea. Dar undeva în lanțul vinovățiilor apare încă una majoră a victimei. Dacă Arnăutu și-ar fi pus masca atunci când a intrat în recipient, inginerul Andrei Damian ar fi găsit teafăr și drama nu s-ar mai fi consumat. Liniște, vă rog. Liniște. Liniște! Continuați, vă rog. Victima a plătit cu viața nesăbuința sa. E un fapt grav, trist, dar irreversibil. Rămâne desigur problema inculpaților de aici. Veți da curs cererii de sancționare maximă sau veți ține seama de ceea ce au reprezentat acești oameni în muncă, în viață și de ce ar mai putea reprezenta ei în viitor? Trandafir și Mateescu și-au recunoscut de la început vina, în mod cinstit. Rămâne inginerul Andrei Damian. Cunoscându-l, noi am crezut în nevinovăția lui.
recunoaștem. Dar ascunzându-și la început vina, el n-a încetat să se lupte cu sine însuși. Vă rog să țineți seama de acest lucru foarte important în opinia mea. Printr-o reală biruință asupra sa, printr-un act de conștiință, într-un moment esențial pentru el, renunță la libertate, la familie, la o logodnică pe care o iubește, într-un cuvânt la un viitor strălucit și își mărturisește vina. În concluzie, permiteți-mi să vă cer să acordați circumstanțe atenuante. Mateescu Constantin, mai aveți ceva de adăugat? Da. Îmi pare rău de nenorocirea lui Arnautu. Așa cum am spus de la început, îmi recunosc vina. Dacă se poate, acordați-mi circumstanțe atenuante. Trandafir Vasile, mai aveți ceva de spus? Nu. Damian Andrei? Aș dori să știți și dacă se poate să mă credeți că nu pedeapsa în sine mă sperie în primul rând, ci mai ales coșmarul acelei clipe în care, printre altele, datorită lașității, a murit un om. Degeaba libertate, degeaba fericire, degeaba orice dacă acea clipă m-ar fi urmărit toată viața. Și sunt convins că m-ar fi urmărit. Nu aș fi putut să trăiesc, pentru că, așa cum spunea odată înțelept un tovarăș de-al meu, cu minciuna nu se poate trăi printre oameni, Andrei. Da, așa este. Nu se poate trăi. Și eu n-aș fi putut să trăiesc. Mulțumesc apărării pentru pledoarie, dar nu solicit circumstanțe atenuante. Liniște! Liniște, vă rog! Declar dezbaterile închise. Pronunțarea în ziua de 17 februarie la ora 14. Aici, în această sală.